Și acum ce izbuvește, scoate, primește botezul și prin spălarea de păcatele, chemând numele Domnului. Amin. Am să înălț o rugăciune înaintea lui Dumnezeu și biserica să mă sprijinească. Dai putere. Amin. Bunule Părinte, Dumnezeu adevărat și înaintea ta îmi ridic ochii spre cer și vocea se înalță înspre tine. În această zi, Doamne, eu mă rog pentru ei și Tu să mijlocești la Tatăl. Pentru cei care încheie un legământ, te rog să le scrii numele în cartea vieții. Și când vei veni pe norii cerului, Doamne, să-și audă numele. De aceea te rog, întărește pe calea aceasta vie și sfântă. Dă-le putere și ajută-le. Peste orice va veni, Doamne, te rog să le dai putere. Peste orice vor trece să fii cu ei. De aceea te rugăm în numele Lui Iisus Hristos, Doamne. Proclam numele peste ființa lor, peste sufletul lor, peste cei, Doamne, care astăzi se dedică Ție. Ai milă, Părinte, îndură-te de numele lor, Părinte, ca numele lor să rămână până în veșnicie când vor ajunge la Tine. De aceea te rog, elobre-ți-n paredos te manavezi tu imenai. Astăzi este o zi de aducere aminte. În biserica din Doba și-aș dori, Părinte, să o scrie acolo în cartea cronicilor. Pentru orice faptă bune Tu o vei aduce la răspândire. Și te rog, răsplătește-le cu viață veșnică. De aceea, în numele Lui Iisus Hristos, mă rog și mă închin. Ascultă-mă și eu te voi slăvi, te voi lăuda și te voi binecuvânta. Amin. Amin. Crezi că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu? Crezi că Iisus Hristos îți iartă toate păcatele tale? Și până când vrei să slujești? Așa te ajută Dumnezeu. Până la moarte. Pe baza mărturiei tale făcută înaintea celor ce te văd, cei care nu te văd, înaintea cerului și a pământului, noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Puneți mâna la pas. Țineți mâna și către tine. Țineți mâna și către tine. Asta ține de nas. Nu, ține-să-te încet în genunchi și lăsați în jos. Încet, încet. Capul jos. Așa, da. Ok. Cine crede se botează și ia Iisus s-a botezat. Cine crede se botează și ia Iisus s-a botezat. Aleluia! Frate scump și dragi, crezi că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu? Crezi că El îți iartă toate păcatele tale? Și până când vrei să-L slujești? Așa te ajută bunul Dumnezeu. Pe baza mărturiei tale făcute înaintea fraților, a surorilor, a bisericii din loc, înaintea cerului și a pământului, noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Cine se botează și ia Iisus s-a botezat. Hai, Iisus. Frate Adrian, întreb înainte amat, văzut și nevăzut. Crezi că Iisus Hristos este Domnul? Da. Crezi că Iisus Hristos îți iartă păcatele? Da. Trebuie să rugăm pe Hristos. Da. În numele Iisus Hristos, te botezăm. În numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Iisus s-a botezat.
Hai la Hela. Hai la Hela. Da. Da, bărgatul sau? Sora Rahela, te întreb în numele Domnului Iisus, în fața bisericii și în fața lui Dumnezeu și a multor martori, nevăzut și văzut. Crezi că Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu? Crezi că Iisus Hristos îți iartă toate păcatele? Te întreb, până când vei vrea să slujești pe Domnul? Nu trebuie mai mult. Domnul să te ajute. La mărturii tale noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Fratele nostru Radu, trec înaintea poporului care te vede și iubește Dumnezeu. Crezi că Iisus Hristos este Domnul? Crezi că Iisus Hristos îți iartă păcatele? Până când te-ai hotărât să lucrezi cu Dumnezeu? Dumnezeu să te ajute. Doamne ajută, Tată. Noi te botezăm în numele Tatălui, a Fiului și a Duhului Sfânt. Amin. Până se schimbă ăștia, ce n-a apucat să se schimbe, și că n-a apucat să se schimbe. Poți să fie să se vede acolo. Și ce zic? Gata, mă arată că să vă poată să nu la. Ia-ți băgat pe aia pe ei și ia mă. Bine, cântați o cântare. Da, da. Nu contează, poate să Zici, da. ia cu să se limite, așa. Și lucrătorul că stă în apă o oră. Ce nu pot să facă lacrimi-a-ți face Domnul. Ce nu pot să facă lacrimi-a-ți face Domnul. Omule, fii fericit, căci Domnul te-a mântuit. Omule, fii fericit, căci Domnul te-a mântuit. Crucea cea din Golgota a purtat-o Mesia, a purtat-o în locul tău, să fiu chemat de El. Se întrebă în fața lui Dumnezeu și în fața martorilor și în întregi biserici. Crezi că Iisus Hristos e Fiul lui Dumnezeu? Da. Crezi că Iisus Hristos în numele botezului de apă te iartă de toate păcatele? Da.
crezi că în urma botezului Domnul îți dă putere și ție ca să poți merge pe calea Domnului? Întărește. Pe baza mărturii tale. Și până când vrei tu să slujești pe Domnul? Doamne, ajută, Tată. Domnul să te ajute. Ai milă, milă. Doamne, ai milă, Iisuse drag. Și băci. Capul jos, capul jos. În fratele Dani, diaconul bisericii și din loc, vrem să mulțumim pentru lucrarea aceasta minunată. Amin. Dumnezeule Tată din cer, stăm ridicați în prezența numele Tău, Doamne. O, Tată din cer, știu că în această zi, Doamne, ai făcut-o, Doamne, Dumnezeu răscăldătoare. Aleluia! Mulțumim, Tată din cer, de acest lucru minunat, Doamne. Și o, Doamne, este bucurie și aici, Ragadu Semanagadu. Și este bucurie și în cerul. Dar te rugăm, o Doamne Dumnezeule, sufletele, Doamne, ca să predați în mâna Ta, Doamne. Te rog să-i ții lângă Tine smeriți, o Doamne. O, recode șamana gatovel, să-i dai putere, biruință, Doamne. Încercări, o Doamne, tot ce va veni peste ei, Doamne. Să le întărești, o Doamne. Te rugăm, Tată, te rugăm, Doamne. Să-i binecuvintezi, o Doamne. O, recode șamana gatovel. Te rugăm să binecuvintezi în continuare lucrarea, Doamne. Să binecuvintezi în continuare, Doamne, lucrătorii, Doamne. Te rugăm, Doamne, să binecuvintezi în continuare cântări de laudă, Doamne. Și tot ce se va face, Doamne, Dumnezeule, încredințăm în brațul Tău sfânt. Amin. Amin. Sora Florica caută să laude pe Domnul cu o cântare. După aceea, fratele Melin, de la Pom, Domnul să-l binecuvinteze. Iar pentru lucrarea care ne stă în față, pentru binecuvântare, Domnul să-l binecuvinteze pe fratele Petrică, care va veni și ne va motiva pentru această lucrare. Amin. Haideți.